Da, de ce nu schimbăm și noi textura, ba? Adică să-și facem și noi un episod pe textura, domne, pe textura default, pentru că totuși e o textură pe care ți-o dă jocul, așa că în acest episod o să lăsăm această textură și o să o punem default. Uai, mamă, uai, mamă, s-a pe tot ecranul, s-a pe tot ecranul, wow, ce frumos e. Da, în acest episod așa o să pare că o să jucăm. Cum arată toate astea. O grămadă, da, prea mare, prea mare. Bun, avem nevoie de bone meal. Și m-am gândit, cea mai bună tactică să faci bone meal, din ce cred eu, ar fi să măresc acea fermă de care e de cactus. Și să o măresc și să pun compostare cu hopăre, cu chesturi, să fac, să stau o seară africa. Să vedem, domne, cât bone meal găsim. Pentru că deja începem să fim cam secați pe bone meal aici. Puteți observa, deja se cam duce ultima resursă de bone meal și nu vreau să stau afk la scheleți pentru că trebuie să dau eu pa. Și nu, chiar nu vreau să fac asta. Așa că trebuie să ne apucăm să mărim acea fermă, ne să facem rost de materiale, iar după să ne apucăm și de construit, nu? Hai să vedem ce avem nevoie. Bun, se pare că s-a lăsat seara. Bă, am făcut 1, 2, 3, 4 și 5. Deci avem 5 nivele. Și hai să vedem într-o seară cât am stat eu AFK. Deci, aici, deci cum puteți observa, toate astea au un compostor sus, în afară de acesta. Acesta am decis eu să las măcar să facă într-o parte cât o face niște cactus. Așa că hai să vedem aici. Un stack deja. Deci o seară un stack. E, deci mai bine mai rămân să mă afec. Hopa, aici vedem că fac mai mult. Și mai mult. Aici cactusul. Ok, deci cactusul a făcut o grămadă. Și, da, deci facem un stack de bun bloc. Bun, deci să știu, foarte, foarte bună. Mai bine nu mai făceam. Am stat și să o construiesc, am stat și o seară afeca. Că vin ciorii de astea, să mă ultimă și curând vorba aia. Ai, bun. Am stat degeaba AFK. Trebuie să vedem ce facem pentru bone meal, pentru că eu vreau bone meal, frate. Am nevoie de foarte mult bone meal pentru viitor. Așa că o să trească odată și odată să fac ceva în legătură cu asta, să fac rost de mai mult bone. Da, hai să ne apucăm. Băniuș, aș vrea să fac, să fiu sincer, o țestoasă. O țestoasă pentru că vreau să fac rost de cască de țestoasă. Așa că haideți să facem o țestoasă în aer, pentru că nu știu, așa am eu chef să o fac în aer. Vedem unde să o punem. Dacă aici sunt frog broaștele. Aici e eleiul. Deasupra la pasta aici gen. Va fix aici să o pun deasupra. Ok, cred că da. Cred că ar fi ceva. Și haideți să vedem ce materiale avem nevoie pentru această construcție. Hai să vedem. Ok, se pare că astea sunt toate materiale care avem noi nevoie. Cum am blocul ăsta, vă dați seama că nu avem nevoie. Că oricum nu avem să facem rost de el. Bă, da, ba da, cred că pot să faci și în Survivor. Eu am văzut o serie de Survivor la unii un SMP de ăsta. Au făcut rost de blocurile astea de, nu știu, e un bug, dar e complicat. Nu mă bag la așa ceva pentru, nu mă bag, e prea greu. Deci avem nevoie de terracotta lime. Avem nevoie de green terracotta, ultra. Păi, deci zici că m-am gândit perfect, bă, să fac cactusul ăla. Bă, să nebunesc. Haideți să vedem și cum o să arate. Ok, hai să vedem. Deci așa o să arate țestoasa acolo sus. Și văd că o să aibă și un loc de ăsta de transversat.
O să o pun eu acolo și o să ne apucăm să facem rost de materiale. Dar înainte de materiale, de fapt înainte de construi, cred că trebuie să începem să facem rost de materiale. Da, ar cam trebui să fiu sincer. Vreau să mă uit să văd unde e command blocurile alea, dar hai să ne ducem să facem rost. Mamă, dar cred că trebuie să mă uit să fac rost de prima oară de terracota, așa că duc să-mi iau beacon-o și să ne apucăm să luăm materialele. Tiki taka tau bau bau hau, aici sunt toate materialele. Iar cred că este timpul să ne apucăm și să-l construim. Așa că haideți să facem tostoasa. Auci, da, sper că v-a plăcut tranzacția, sper că mi-a ieșit, o să văd la edit dacă mi-a ieșit sau nu, dar îmi pare că mi-a ieșit, să fiu sincer la data asta. Da, asta este broasca, e ok, mi-o place cum arată, așa o țesoasă, e puțin ciudat ce-i drept, dar mi-o-mi place. Și acum cred că este timpul, vorba am făcut rost de o construcție de țesoasă, cred că este timpul să și facem rost de țesoasă. Așa că trebuie să ne ducem în apă și să... Hopa, și am apărut. Da, uite aici două cesoase. V-a plăcut voi și tranzacția asta? Da, mă, dacă le-am astăzi. Bun, haideți că trebuie să, din ce știu eu, cesoasele trebuie să iau cu un shears niște de-astea. Și să le găsesc. Haide, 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 vinom cu a. Copii, tu copii. Hopa, este drumul. Drumul spre victorie. Let's go. Oh, poate dă doar una, poate face doar una, că eu nebunesc. Hai să vedem care este, domne, mămica. Cred că aceasta este mămica. Facem loc pentru femeie, dracu. Copii, când trebuie să-i fac? Hopa! 4 copii! Mulțumim frumos de victorie, doamne! Mulțumim frumos de victorie! S-a furat copii! Fuși! Bă, ok, e destul de aproape de casă, adică... Știam eu că trebuie să fie pe aici pe undeva un lac de ăsta. Ca să vă gândiți cât de aproape de casă. Aici e ferma de slime-uri și dacă mai dai vreo 3 sau 4 artificii, găsești imediat acasă. Adică stai să vedeți. Ăsta e de muntele care e înainte de village și aici începe. Opa, opa. De fapt, e și acolo, actually, da. Hai, merge și așa. Ei bine, copiii ăștia, eu o să-i vreau să fie fix, bine, în mod normal vreau să fac aici ceva frumos, dar deocamdată îi pun și eu aici să se facă. 4. Mamă, dacă mai îmi dădea una, îmi făceam și eu helmetul ăla de țesoasă. Dar niciun fel de problemă. Haideți să așteptăm și să o crească acum. Pentru că asta dorim. Asta ne dorim. Asta vrem.
Bă, în sfârșit, 40 de minute! 40 de minute am la ca să-mi fac creaturile astea. 40 de minute, băușilor! 40 de minute și acum trebuie să așteptăm să crească ca să dropeze acele bucăți Turtle Shell-uri sau cum s-o fi numit, ca să pot să-mi fac și eu. Bine, o să am pat, practic o să mă întrebească după una, dar... God, oh my god, stați așa după mine, la mine, la mine, la mine! Hai, tu vreau să crești puțin mai repede. Așa că mă încrepede, mă cul, ca să facă zi și revin când am și eu Turtle Shell-urile aia. Pentru că alea le vreau, nu vreau să crească. Vreau să, de fapt, vreau, da, vreau să crească pentru că vreau să fac casca aia. Și o să mai durez, că după o să mai trească să aștept încă o dată să se întâmple același proces. Mai tocmai la ăsta dâmbeșin care prinde pedofile ăștia, domne. Și acum l-a prins pe unul de ăsta care se ia la bătaie, care îi spară de sursa cu tot neamul. Dar femeia acolo pe scara, mă cac pe mine de jumătate de oră de cât timp mă uit. În sfârșit a crescut, cum puteți observa, mi-a dropat aceste bucăți. Am 5 bucăți aceste de scut. Deci nu e Turtle Shell, Turtle Shell cred că, da, ăsta e Turtle Shell. Uite-l pe ăsta unde s-a... Bă! Și... Shush! Turtle Shell. A, ăsta e... Bă, eu sunt prost cu aia, nu știu nici să citesc. Ăsta e Turtle Egg și ăsta e Turtle Shell. Oh, că s-a nicampat. Bun, auta! Auta da frumoasă, ce părere aveți? Auta, mă bag acum sub apă. Altceva? Respirăm 10 secunde, avem protecție, doamne, păi da, nu? Pa, opa! O să-mi eu înceantez, îmi pun toate astea, Aqua Infinity Protection 4 dacă merge și cu, numai cu asta o să mă vedeți acum în cap. O să mai mă vedeți cu helmetul ăsta, dacă îmi pun Respiration, Aqua Infinity, ata. De acum încolo mai asta o să port, dar asta mai face și el odată egurile alea ca să le trag și-o pe dreapta sau... Au un psilita și mi-e rușine. Hopa! Hopa! Câte? 3? 4! Shuuu! Talent și noi? Avem și noi încă 7 ceasoase. Haide să mergem repejor acasă, pentru că o să trească să-mi înșoantez și eu această Turtle Shell. Așa că hai să vedem cât de greu facem rost de acele înșoanturi, pentru că am level 997. Oare cât facem? Facem 500 nivele în seara asta sau? Și ajungem aici. Hai să vedem. Hai să vedem cine pică pe această Turtle Shell. Gata, pun și eu ce trebuie să pun. Să vedem cine pică. Aqua Infinity, ok. Aqua Infinity Protection. Deja am pierdut 3 nivele, boșilor. M-aș risca să mă înceante. Vreau să-mi pince deodată un enceant foarte bun. I'm breaking 3, Respiration 3. Da mă, da! Da mă! Protection 4, Aqua Infinity, Respiration 3 și I'm breaking 3. Ce mai vrei de la viață? Și acum ce o să trească eu să fac? Să-mi pun un nou mending pe ea. E logic. Hâța! Două nivele. Vem și... Cum sună? Da, așa, așa sună sunetele astea pe Minecraft. Ce asta și facem? Și eu tocmai ce dusesem un încă în caz de nu-mi pică vreun dăsta și îmi pică toate astea, nu știu, de exemplu, fără Pre-Inspiration sau Aqua Infinity. Eram aici pregătit, tocmai ce adusesem un băiat ăsta, dar asta este. Dacă tot suntem aici, avem aici emeralde, băiții ăștia vă că au intrat. Eu vreau să mai fac niște trade-uri, doamne, cu ei. Așa că o să iau toate blocurile astea și o să le dau, o să le dau să mănânci, pentru că mă simt generos. Și ce? Ce-mi dă? Shield touch. Întrebi și oca. E, aia, tu ce-mi dai? Looting? Dar, poate, toți mă, vreți o carte, dar unde? A, uite, cam aici o carte. Dă mending. Dă-le pe toate, dă-le pe toate, bossule, dă-le pe toate. Câte ai? Câte? Nu mai ai. Bun, care e ăla cu looting 3? Câte vrei, atâta îmi dai, bossule. Atâta, nu vrei mai multe, nu-i niciun fel de problemă. Looting 2, looting silt acesta, numai cu looting nu era, dar hai. Haide, pac. Nu mai vrei, niciun fel de problemă, nu vrei tu, nu vreau nici eu. Hai, eu vreau acum o grămadă de gles, dă-mi o grămadă de gles. Tu ești ăsta care deja nu a gles, dă-mi și tu gles. Dă-mi și tu niște name tag-uri, vreau să fac un rol, vreau să fac 70 de name tag-uri. Hai, dă-mi name tag. Nu mai vrei să-mi dai name tag. Dă-mi tu name tag, tu nu ai name tag. Dă-mi niște ceasuri, că poate am nevoie de timp. Tu ce poți să-mi dai? Hai, dă-mi și niște compasuri, ca să știu vorba aia unde să mă duc. Foarte bine, dă-mi și mie niște name tag-uri. Bun, dai și mie niște name tag-uri, doamne ajută. Ia uite bă, și tu, doar 36 de name tag-uri am scos de la voi. Pe banii mei, tu ce te uiți mă așa, a?
Ce te uiți? Am consumat și cu zăpoate, deci am mai făcut rost de 36 de name tag-uri, plus o grămadă de cărți de-astea utile. Așa că eu sunt mulțumit de această activitate pe care am făcut-o. Vă foarte mulțumesc și acum ia să intrăm, doamne, în apă. Ia să intrăm, doamne, în apă, să vedem noi așa cât om trăie, doamne, în apă. Hai să mergem aici la trastoasa asta ninja. Uite cât de frumoasă e. Și avem 10 secunde water breathing. Deci am stres, stau pe spate. Hopa! Iau, cât de frumos, pot să mă apuc să lucrez sub apă, doamne, că eu, vorba, eu pot să stau aici până mâine. Stam pe spate. Da, ți-i înțeles ideea, stau cât vreau. Ți-i înțeles ideea, stau cât vreau inima mea, așa că... Da, bă, cam asta a fost cu acest episod. Nu uitați să apăsați și voi butonul de like. Mai vezi episoade în continuare. Iar noi, desigur, o să ne auzim pe data viitoare. Și dacă vreți vreodată textura, da, dacă vreți textura asta pe care o folosesc eu, o aveți în descriere, ca să știți. Așa că, uitați-vă în descriere, uitați-vă, dați și voi un subscribe. Nu uitați să dați și voi butonul de like. Și, iar noi, desigur, o să ne auzim pe data viitoare. Salut!